Vă spuneam că ați remarcat probabil că au fost prezentări legate de psihologie, au fost prezentări legate de formalizare, au fost prezentări legate de, să zicem, utilizarea designului vestimentar pentru a face exerciții de forță. Au fost foarte multe subiecte diferite, fiecare încercând să aducă atât ramura artistică cât și ramura rațională într-o lucrare. Am avut, să spun, o viziune legată de partea psihologică, dacă vreți, filozofică a realității. Astăzi vom avea o viziune rațională, științifică, asupra problemelor de gândire, asupra problemelor de formalizare a inteligenței artificiale și a multor altor elemente cu un prieten bun cu care am evoluat foarte interesant de-a lungul 10 ori de ani pe insula Atlanticron, domnul profesor doctor, cercetător matematician și așași din explorator în fenomene mai puțin cunoscute, împreună am și fondat la un moment dat o asociație a fenomenelor cu frecvență rară de apariție, n-am spus 100 de ori, dar în orice caz cu frecvență mai rară de apariție, și care profesorul altul este astăzi în mijlocul noastră, așa că rog să reia microfonul și ostilitățile pe tărâmul cunoașterii. Dan Fracaș. Mulțumesc pentru prezentare. Cred că o să mă întind din când în când și la calculator, dacă o să fie nevoie să dau înapoi. Îmi pare bine că mă aflu într-o ambianță și într-o societate de minți curioase și bănuiesc și performante. De ce? Pentru că de când mă știu, duc lipsa unor grupuri în care, într-adevăr, se dezbat niște lucruri interesante. Am avut de câteva ori plăcerea, însă nu suficient încât să fiu mulțumit. Și sper să fie începutul unei colaborări. Astăzi o să abordez, nici eu nu știu foarte exact ce, deși am foarte bine descris, asta depinde și de interesul dumneavoastră. Aș vrea să mă prezint, în primul rând, am absolvit Facultatea de Matematică și Fizică în 60, iar din 62 am avut șansa să lucrez pe unul din primele calculatoare, mai exact al doilea calculator din România și primul din afara Institutului de Fizică Atomică, eram egiptul în mașină electronică de calcul, Institutul Politehnic Timișoara. Era un calculator care făcea 4 operații aritmetice și puteai să-l programezi în cod mașină. Codul mașină era, practic, 0110. Și nouă ni se cerea ca să reducem, eu știu, rezolvarea unui sistem de ecuații diferențiale cu sinus hiperbolic și E la X și așa mai departe, la cele 4 operații aritmetice. Nu era o chestie simplă, gândiți-vă numai un radical. Cum îl scrieți numai în 4 operații aritmetice și o să înțelegeți că